Bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o nouă lectură generală pentru anul 2026, așa că toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul în Zodia Vărsător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Înainte de a începe această lectură pe case astrologice, nu pot să trec cu vederea anumite aspecte importante care țin în primul și în primul rând de Zodia voastră ale acestui an 2026 din punct de vedere astrologic. Într-adevăr, se deschide un ciclu foarte puternic la nivel global în acest an 2026, așa că aș spune că lumea pe care noi o cunoaștem acum este pe punctul de a se schimba și nu este decât o simplă schimbare a anului, ci vorbim chiar de o resetare foarte profundă la care și voi, sau Zodia voastră mai bine zis, are un protagonism aparte. De ce? Pentru că în primul și în primul rând avem un Pluton în Vărsător în Zodia voastră încă din 2024, în luna lui noiembrie. Acest aspect astral se află deja într-un ciclu de 20 de ani și care anunță în toată această perioadă o redefinire. În mare parte este adevărat, pe parte tehnologică, pe tot felul de invenții care vor apărea, unele mai bune, altele mai puțin bune, dar putem vorbi de asemenea și de o schimbare, o redefinire la nivel de putere în anul 2026. De asemenea, trebuie să știți că toate aceste lucruri, chiar și acest aspect, a mai avut loc în secolul al XVIII-lea, așa că nu este ceva cu care omenirea nu s-a mai confruntat până acum. Omenirea a mai trecut prin aceste stări, pic să-mi aprind și eu beculețele mele. Omenirea a mai trecut prin aceste lucruri, așa că dacă umanitatea în acele secole, în acele perioade au reușit să treacă, eu zic că putem să o facem și noi, chiar dacă noi suntem din epoca asta mai modernă. De asemenea, în afară de acest Pluton în Vărsător, mai avem și un nod nord în Vărsător, ceea ce va anunța un impuls foarte puternic în economie, dar, mare atenție, bazat pe originalitate, bazat pe cunoaștere, pe informații și nu pe mentalitatea asta, hai că merge și așa. De asemenea, dacă avem nodul nord în Vărsător, atunci nodul sud va fi în Leu, ceea ce va dezactiva vechile obiceiuri, vechile obișnuințe care erau centrate foarte mult pe individ și nu pe colectiv. Este 2026, pe mulți îi poate speria, eu chiar vreau să încerc să vă vorbesc despre acest an, nu neapărat ca despre un an care trebuie să ne sperie, ci ca pe un an care trebuie să ne trezească. Voi, ca și Zodie, și Zodia Vărsător are o influență foarte puternică în următorii 20 de ani pe anumite aspecte ale vieții și sunt mult mai multe aspecte astrale pe acest an care vor concentra această energie pe realitățile cu adevărat reale. Ieșirea din acele zone de confort pe care poate, dacă nu ni le-am creat singuri, poate ni le-au creat societatea. Pun accent pe acest Pluton în Vărsător, pentru că vine cu hotărâre și de-a lungul lui 2026 va pune sfârșit
acelei ideologii de stânga sau de dreapta sau alb și negru și ne va arăta, ne va demonstra că există porțiuni de mijloc. Cumva aceste ideologii că eu sunt de stânga, tu ești de dreapta, vor trebui să fie în primul și în primul rând integrate, în așa fel încât să ne dăm seama că există și o poziție de mijloc. Așa cum lucrurile nu pot fi, sau situațiile nu pot fi decât alb și negru și între ele există și nuanțe de gri. Aș mai spune că în perioada, de exemplu, a Revoluției franceze, când a căzut monarhia, a mai fost, în perioada aceea era Pluton învărsător. Tocmai de aceea este un an în care, la nivel global, cei care vor vrea să conducă, cei care vor vrea să lidereze, vor trebui în primul și în primul rând să se arate lumii așa cum sunt. Așa cum, cu calitățile, cu greșelile lor, în așa fel încât și să și le poată recunoaște cu ușurință, pentru că totuși suntem oameni și suntem sortiți greșelii, dar cei care o vor face, care vor face acest lucru, care nu vor mai lăsa ca măștile să persiste, este un an în care măștile vor cădea și în care nu va fi loc de lucruri superficiale, ci doar de autenticitate, de a fi original, de a fi autentic. Ce aș mai putea să vă spun vis-a-vis de acest an 2026? Este un an în care piețele financiare vor fi foarte fluctuante, este o atenționare pentru toată lumea, nu este un an, ca să spunem așa, foarte propice pentru investiții. De ce? Pentru că este un an foarte energic, cu foarte multe schimbări și trebuie avut în calcul această atenționare vis-a-vis de mișcările astea speculative pe plan financiar. Desigur, se va activa instinctul de supraviețuire, de conservare, care nu va face altceva decât să ne reîntoarcă la origini, să ne reîntoarcă la acele principii, valori, morale, la acea, cum să spun eu, să ne reîntoarcem și să ne regăsim pe noi în primul rând și să găsim acea lumină divină pe care o avem cu toții noi, lăsată de bunul nostru Creator, o redescoperire a valorilor noastre, a credințelor noastre și o reconectare cu puterea divină, cu puterea universală. Acum putem trece la lectura pentru voi, dragilor, din Vărsător și să vedem cu ce vine anul 2026 pentru dragii mei din Vărsător, pentru fiecare casă astrologică. Să vedem, voi pune câte o carte pe fiecare casă și la sfârșit trebuie să vă mai spun un lucru. Anul 2026 este un an de foc, și din punct de vedere numerologic, cât și din punct de vedere, de exemplu, al astrologiei chineze, da? Undeva în februarie, pe la mijlocul lui februarie, vom avea începutul anului chinezesc, care anunță intrarea în anul calului de foc, deci tot în energie yang. Așa că, indiferent de ce astrologie vorbim, că este occidentală, că este tradițional orientală, avem energie de foc. Asta ce înseamnă? Asta înseamnă că se cere acțiune, pentru că 2026, din punct de vedere numerologic, este un an cu numărul 1, iar numărul 1 este guvernat de soare, este o energie masculină, yang, și are foarte, foarte mult de văzut cu conștiința, cu creativitatea, cu acțiunea, cu inițiativa,
dar și cu originalitatea. De asemenea, anunță noi începuturi, schimbările care vor veni, dar desigur cu precizarea că individualismul nu prea este, să zicem așa, foarte acceptat în acest an. Aici voi pune două cărți din oracolul Yin și Yang pentru a vedea surpriza anului pentru voi sau ce situație este importantă de știut pentru acest an 2026. Și zic să începem și începem cu prima casă, care este casa personalității voastre sau casa ascendentului. Aici să știți că voi, sau cum sunteți voi percepuți de ceilalți sau cum vă prezentați voi în fața celorlalți. Trebuie să vă spun că veți fi percepuți cel puțin, sau poate chiar așa o să vă și prezentați, ca firi care în permanență poate nu le convine câte ceva, în permanență poate să ne mulțumiți, firi foarte, ca să zic așa, un pic vulcanice, cumva foarte agitați, aveți schimbări bruște posibil sau revelații bruște. Eu spune că sunteți percepuți oarecum cu o energie destul de schimbătoare, ceea ce până la urmă, dat fiind și aspectele astea astrale de care tocmai am vorbit, este un proces. Este un proces pentru că turnul, și este un proces chiar dacă aparent destructiv, aici depinde un pic și de voi. Pentru că poate într-adevăr să fie destructiv, dar poate să fie și constructiv. Dar apariția voastră va fi una destul de tumultoasă, destul de schimbătoare, încă de la începutul lui 2026, dar asta e ca și cum am nevoie de un pic de haos ca să mă pot organiza. Știu că sună un pic ciudat, dar veți încerca să fiți foarte drepți. Și acolo unde voi considerați că lucrurile nu sunt făcute cum trebuie sau că există o anumită nedreptate, vă veți manifesta într-o manieră foarte bruscă, fără să dați prea multe alternative. Lucrul ăsta se poate întâmpla într-un mod foarte brusc și atunci ceilalți e posibil să vă perceapă un pic firii mai vulcanice. Dar o veți face pentru că voi veți considera că anumite situații, anumite lucruri nu sunt ceea ce trebuie sau nu sunt drepte, nu sunt făcute într-o modalitate cât mai justă. Casa a doua, casa banilor. Casa banilor avem un paj de monede. Bine, casa banilor ne vorbește și de instinctul vostru de conservare, dar și de bunurile voastre materiale sau resursele voastre. Pajul de monede se pare că este momentul în acest an să acționezi, să obții informațiile necesare legate de o situație bănească și eu aș mai spune că mulți dintre voi e posibil ca în acest an să se canalizeze mai mult pe terminarea unui curs care să aibă legătură cu finanțele sau pur și simplu încercați să obțineți anumite informații vis-a-vis de o situație financiară care pe voi vă preocupă sau unde voi vereți să reușiți să aveți o victorie. Eu aș spune că aveți șanse mari să reușiți, puteți negocia, ori terminați un curs legat de finanțe, pe partea administrativă, ceva de genul ăsta, bănci posibil, sau veți reuși să vă cunoașteți valoarea voastră și în momentul în care, nu știu, vă duceți la un job să cereți fix atât cât vi se cuvine. E posibil să fi avut o situație financiară sau o situație legată de bani în care poate nu ai primit respectivii bănuți. Nu știu dacă în prima jumătate, aș tinde să cred că nu prea în prima jumătate a anului să se rezolve această situație financiară, dar trebuie să aveți răbdare pentru că într-un fel sau altul acești bani vor ajunge la voi. Până la sfârșitul anului.
Casa a treia avem un 9 de bâte. Un 9 de bâte care... Pe casa a treia ne vorbește de comunicare. De comunicare cu ceilalți, cu frați, surori în general, sau poate cu cercul vostru intim. Comunicarea este una destul de... nu neapărat greoaie, ci cumva ați obosit, ca să zic așa. Și probabil legătura cu frați, surori, cei care îi aveți, sau persoanele care sunt mai apropiate de voi, v-a cam obosit și cumva sunteți pe punctul, unii dintre voi, de a renunța în a mai dialoga, poate că chiar vreți să ajutați pe cineva, să îndrumați pe cineva către un drum mai bun și ați dus o luptă pentru a realiza acest lucru, doar că sunteți cam la capătul puterilor și eu aș spune că depinde foarte mult de voi dacă într-adevăr această comunicare se va mai da pe viitor sau nu. Sunteți destul de obosiți, ca să zic așa. E ca și cum ai zice, am încercat de atât de multe ori și m-am luptat să fac pe cutărică să înțeleagă un anumit lucru prin intermediul dialogului, încât acum vă simțiți un pic prea obosiți. Așa că legăturile frați, surori sau persoanele foarte apropiate vouă vor trece așa printr-un impas, dar care va depinde foarte mult de voi, dacă veți mai continua comunicarea cu aceste persoane sau nu. Sau veți renunța. Dar eu zic că dacă v-ați zbătut până acum, ar fi păcat să dați înapoi pe ultimii 50 de metri. Casa a patra, care ne vorbește de familie, ne vorbește în general de baza voastră existențială, de părinți, bunici, da? De arborele vostru genealogic, sau ne poate vorbi de acel loc pe care voi îl numiți acasă, sau de o schimbare, poate chiar de locuință. La voi aveți un rege de spade, foarte bine vă poate reprezenta pe voi, pentru că reprezintă zodiile de aer. Și acest rege de spade se pare că sunteți cu emoțiile foarte bine controlate, sunteți foarte serioși și de multe ori sentimentele pe care le simțiți vis-a-vis de părinți, vis-a-vis de bunici sau vis-a-vis de propria voastră casă, toate aceste sentimente, să zic așa, simțăminte, nu vă vor influența deciziile. În ceea ce privește poate obținerea unei locuințe, poate renovarea unei locuințe sau mutarea într-o altă locuință de-a lungul lui 2026. Veți fi foarte ferm și lucrul ăsta e posibil să nu vă facă foarte plăcuți în fața familiei de gradul 1, părinți, bunici. Dar o să vă impuneți punctul de vedere, poate referitor la o casă sau referitor la o renovare a unei case. Sunteți, ca să zic așa, foarte incoruptibili și foarte severi, aș spune, și un pic autoritari, pentru că nu veți suporta să se încalce anumite reguli și aici trebuie să aveți un pic de grijă, să nu deveniți prea excesivi, în așa fel încât chiar să nu țineți cont și de sentimentele celorlalți. Aș spune că dacă vorbim de achiziționarea unei case, poate, sau de schimbarea de locație, vei înțelege pe deplin situația și chiar dacă vor fi probleme, vei încerca cumva să-ți faci un anumit plan. Un anumit plan sau chiar posibil să apelezi chiar și la un specialist în domeniu, în așa fel încât să ai imaginea foarte clară. Mergem mai departe, casa a cincea care ne vorbește de energia voastră, de capacitatea voastră de a iubi, de a ceea ce vă face pe voi să vă simțiți mândri, să vă simțiți speciali. Cred că la voi lucrul ăsta în 2026 va fi destul de complicat. De ce? Pentru că de multe ori o să vă blocați voi singuri în ideea de a, cum să zic eu, știți cum e, că de multe ori când faci prea multe sacrificii, când te obișnuiești
să iei o pauză atunci când lucrurile nu le vezi foarte clar, cumva asimilezi aceste caracteristici, aceste obiceiuri și tinzi să le transformi într-o calitate, pentru că nu toată lumea are răbdare, de exemplu, să facă un sacrificiu pe termen lung. Da, bun, mă sacrific mâine, dar până când? Da? Sau așteptați, mă autoblochez astăzi, mâine, dar cât pot să stau atât de blocat? Ei, la voi lucrul ăsta cumva a devenit ca și o calitate, pentru că vă va ajuta de-a lungul lui 2026 să nu vă grăbiți în primul rând și să analizați mult mai bine situațiile, să le vedeți din perspective diferite, în așa fel încât să aveți o imagine, la sfârșit să aveți o imagine cât mai clară. Chiar dacă asta pentru alții poate simboliza un sacrificiu destul de mare, posibil. Dar pentru voi a devenit, ați transformat, ca să zic așa, cu Pluton pe care îl aveți în zodia voastră, ați transformat ceea ce părea ceva negativ în totuși o calitate care poate aduce într-adevăr și te poate ajuta și aduce rezultate destul de pozitive. Casa 6, casa 6 este casa sănătății, casa vieții cotidiene și aici avem un rege de cupe. Dragilor, se pare că pe planul ăsta al sănătății sunteți destul de, destul de maturi, să vă dați seama că trebuie să aveți grijă de sănătatea voastră, chiar și dacă aveți ceva, pot apărea de-a lungul lui 2026, ceva mici probleme de sănătate, mie mi-apare că nu există deocamdată, cel puțin asta mi-arată mie cărțile acum. Cumva înțelegeți bine situația, înțelegeți că pentru ca vouă să vă fie bine, trebuie să aveți înțelegere, trebuie să acționați înțelept în primul rând și să nu lăsați ca anumite probleme de sănătate să vă afecteze, așa că veți acționa cu înțelepciune chiar și atunci când pot apărea mici situații legate de sănătate, nu le veți lăsa deoparte și vă veți ocupa de ele, dar nu se întrevăd, ca să zic așa, probleme majore legate de sănătate. Iar în ceea ce privește viața voastră cotidiană, veți fi foarte diplomați, veți evita pe cât posibil conflictele. Este adevărat că veți asculta cu blândețe, veți fi destul de toleranți și asta vă va ajuta, diplomația, toleranța, blândețea vă va ajuta să vă organizați mult mai bine viața voastră cotidiană, viața voastră de zi cu zi. Mergem mai departe. Casa 7, avem un as de monede, casa 7 care ne vorbește de cum vă veți adapta voi din punct de vedere social sau cum vă veți adapta voi cum vă veți relaționa voi vis-a-vis de ceilalți, chiar și vis-a-vis de inamicii voștri. Și avem un as de monede, trebuie să vă zic că asul de monede este veți profita de orice șansă într-o manieră cât mai bună, în care e ca și cum vi se deschid tot felul de porți, tot felul de ușițe, de oportunități de care voi veți profita din plin. Iar asta, desigur, vă va ajuta foarte mult în conexiunea voastră cu ceilalți din punct de vedere social, cum de asemenea chiar și vis-a-vis de inamicii voștri, ăia pe care îi știți voi, va avea, ca să zic așa, o parte pozitivă, pentru că de asemenea ține foarte mult de voi și de ce decizii, pentru că șanse vor veni. Șanse să cunoașteți oameni poate influenți, șanse să creați conexiuni foarte bune din punctul ăsta de vedere social, să creați poate
conexiuni chiar și cu cei pe care până acum erau considerați dușmanii voștri, dar va depinde foarte mult de voi, pentru că universul, viața, divinitatea îți deschide porți. Depinde de tine dacă vrei să treci prin acele porți sau nu, să profiți din plin de acele șanse, de acele oportunități sau nu. Eu cred că voi o veți face, pentru că totuși asul de monede îmi vorbește și de noi legături, de noi, ca și cum semeni, sămânță, o sămânță care va da rezultate un pic mai târziu. Așa că, într-adevăr, relațiile sociale vor fi foarte importante pentru voi în acest an. Avem casa 8-a, casa schimbărilor importante. Schimbărilor importante pe orice domeniu al vieții, cât de asemenea ne poate vorbi și de viața voastră intimă. Și avem un 5 de monede. Aș putea să zic că nu este foarte bine aspectată, să zicem așa, viața voastră intimă, dar de ce? Pentru că casa 8-a este casa Scorpionului și este guvernată de către Pluton. Ținând cont că Pluton este în zodia voastră acum, impactul pe care îl are pe această casă este oarecum de înțeles. Schimbările importante din viața voastră pot veni, mare atenție, pe plan financiar. Așa cum am mai spus, grijă mare la investiții. Este un an în care atenția pe finanțe, cât și pe, cum să spun eu, în general, așa, pe situațiile astea legate de conexiuni, de partea asta colective, vor fi foarte importante. 5 de monede de obicei ne vorbește despre anumite carențe la nivel de bănuți și schimbările astea pot fi destul de fluctuante, să fie azi bine, mâine să nu prea mai fie bine. Așa că trebuie acordată un pic de atenție pe planul ăsta financiar, așa cum am spus și la începutul lecturii. Schimbările cele mai importante vin atunci când poate te afli într-o situație nu foarte pozitivă și în care poate gândești că nu mai există soluție sau că nu mai poți primi vreun sprijin. Acest 5 de monede vine și spune că atunci când vei avea parte de aceste schimbări importante, de fapt, ești îndemnată să apelezi la ceilalți, pentru că este anul colectivului, nu este un an individual. Și chiar și atunci când ai probleme, nu ezita să ceri sprijin, nu ezita să te uiți în jurul tău și să vezi că într-adevăr există soluții, există persoane care pot să te sprijine, că e cu o vorbă bună, că e cu un gând bun sau chiar cu o faptă, dar există aceste persoane și chiar ești îndemnat să o faci. Dar m-am mai spus, dat fiind faptul că acest Pluton se află chiar în zodia voastră, pe voi vă va afecta un picuț mai mult față de celelalte zodii. Casa a noua. Casa nouă avem un cavaler de bâte. Casa nouă ne vorbește despre inteligență, ne vorbește despre orizonturi, indiferent că sunt ele geografice sau intelectuale, ne vorbește despre călătoriile lungi, despre aventură și despre cum veți vedea voi, poate chiar din punct de vedere filozofic, poate propria credință sau nivelul vostru spiritual. Acest cavaler de bâte îmi spune că pe partea asta voi veți fi foarte activi, foarte energici, mai ales atunci când, eu aș spune că chiar veți fi curioși să vedeți locuri noi, din punct de vedere geografic, să vă deschideți orizonturile, aveți această energie și cu precădere cei care poate aveți chiar un ascendent în zodii de foc. Zodiile de foc, berbec, leu sau săgetător, trebuie să fac o mică paranteză aici, voi sunteți un semn de aer, anul 2026 este o energie de foc și paradoxal, dragilor, trebuie să știți că energia de foc cu energia de aer se vor completa destul de bine în acest an și știm foarte bine, focul nu poate supraviețui fără aer, dar trebuie să aveți un pic de grijă. De ce? Pentru că dacă e prea mult aer
sau devine prea mult foc și atunci dăm în alte alea, se pot distruge lucruri. Aici trebuie să aveți un pic de grijă, dar din punctul ăsta de vedere al casei nouă, voi sunteți foarte energici și nu o să vă lăsați, cum să spun eu, veți fi niște rivali așa greu de combătut și care nu veți da înapoi cu niciun pas pentru a reuși și pentru a obține ceea ce pe voi vă interesează. Foarte curios este că toate aceste descoperiri, toată această stare de spirit vine în urma unor situații care vă cam forțează un pic mâna, dar este ceva pozitiv și nu este de ignorat. Mergem mai departe, casa 10, avem un 9 de monede, dragilor. Casa 10 ne vorbește despre cariera voastră, despre reputația voastră, despre statutul vostru social și despre ambițiile pe care voi le aveți. Ne poate vorbi de cele mai mari reușite pe care voi le veți avea de-a lungul lui 2026 și trebuie să vă spun că cele mai mari reușite paradoxal vor veni pe plan personal. De ce zic paradoxal? Pentru că fiind un an în care individualismul nu prea are ce căuta, totuși voi ajutați și de alte energii sau de situații colective, veți putea să vă împliniți din punct de vedere personal. Pentru că asta nu înseamnă că dacă nu este un an bazat pe individualism, pe a face lucrurile de unul singur, asta nu înseamnă că nu poți avea beneficii la nivel personal. Dar cum? Ajutat de alte energii, de proiecte comune cu alții. 9 de monede ne vorbește despre un echilibru foarte bun și eu aș spune că reușita voastră în acest an ține foarte mult de, cum să spunem, de o anumită siguranță pe care o ai, pe care voi o aveți în interior și se pare că mai ales pe partea asta a muncii, a spune că poate apărea, nu știu, unii chiar vă puteți pensiona până la urmă cu o pensie destul de bunicică sau poate alții veți reuși de-a lungul lui 2026 să avansați sau să aveți șansa apariției unui job care să vă ajute să creșteți și să mergeți înainte, să progresați. Iar este foarte interesant că și dacă vorbim de bănuți, pentru că e vorba de realizările voastre cele mai mari, chiar dacă, cum bine am văzut, va trebui să depuneți un pic de efort, totuși lucrurile merg într-o direcție bună. Și poate că unii veți avea ceva mai mult bănuți, dar alții pot reuși să-și formeze poate o familie frumoasă sau să reușească să găsească o pereche bună care practic să vă facă să vă simțiți împliniți. Și asta să fie una din realizările voastre. Casa 11 ne vorbește de prieteni, de relațiile, poveștile de dragoste, de prietenie și de, cum să spun eu, poate partea asta a copiilor sau de acele lucruri care vă pot lua prin surprindere, cumva, eu aș zice că e legată de apariția unor energii din trecutul vostru, unor energii care au făcut parte, poate din viața voastră amoroasă, o reconectare, poate cu ceva din trecut, cu un loc din trecut, cu o persoană din trecut, cu o relație din trecut și eu aș mai spune că dacă vorbim de copii, va fi, cum să spun eu, veți fi destul de, nu știu dacă neapărat melancolici, dar veți încerca să vă educați copiii așa cum se făcea odată, cu anumite principii importante, cu anumite tradiții, cu anumite valori care au existat cu mult timp în urmă. Veți încerca să le insuflați copiilor acele lucruri, poate acea copilărie sau o parte din copilăria care pe voi poate v-a făcut să vă simțiți fericiți, să vă simțiți copii, să vă simțiți împliniți.
Așa că ce vă poate lua prin surprindere, am spus, reîntâlniri cu energii din trecutul vostru sau cu evenimente din trecutul vostru. Mergem mai departe, casa 12, avem îndrăgostiții, casa 12 ne vorbește despre acea parte ascunsă din interiorul nostru pe care doar noi o știm, dar în același timp casa 12 ne vorbește despre momentul acela din viață în care lucrurile parcă stau pe loc, în care parcă universul, divinitatea preia controlul propriei noastre vieți și în care noi suntem chiar îndemnați în acele momente de puțină claritate, în acele momente poate de reconfigurare internă, când încercăm să ne înțelegem sau să înțelegem de ce se întâmplă anumite lucruri. Este chiar indicat în acele momente să nu luați decizii importante, pentru că ele nu vor fi luate într-o manieră cât mai clară și cât mai bună. Faptul că avem îndrăgostiții, asta chiar îmi vorbește de decizii și e posibil ca unii dintre voi să fiți puși în situația de a alege, o alegere crucială, foarte importantă și în care de multe ori e posibil să vreți să alegeți bazându-vă pe ce simțiți și cred că cel mai important, această decizie va implica schimbări în maniera voastră de a gândi, de a vedea lucrurile și bine ar fi atunci când veți fi puși în situația să alegeți între două relații, între două persoane, să o faceți, să lăsați un pic de timp, să nu vă grăbiți, să nu urgentați luarea acestor decizii, mai ales dacă voi nu vedeți lucrurile cu foarte mare claritate sau poate simțiți că dom'le, trebuie să mă decid ce fac cu cutărică sau ce fac cu respectiva situație, pentru că bat pasul pe loc. Lăsați un pic să treacă timpul și nu luați decizii în acele momente, pentru că nu or să fie cele mai inspirate, ca să zic așa, alegeri. Haideți să vedem dacă avem o surpriză sau o situație importantă. Foarte interesant. Așa cum bine v-am spus, e posibil să apară lucruri din trecut, persoane din trecut, relații din trecut. Într-adevăr, aici avem o conexiune cu o energie de suflet pereche. Într-adevăr, îmi vorbește de decizii, de integrare și a acestei decizii și de integrarea unui compromis. Regina de cupe, care reprezintă zodiile de apă, rac, pești sau scorpion, îmi vorbește în primul rând, de intuiție. Și ar fi bine să vă ascultați totuși intuiția, pentru că nu știu dacă voi, acum nu mi-o luați nume de rău, eu vă spun decât ceea ce văd, și dacă voi sau persoana respectivă va încerca într-un fel sau altul, sau o altă persoană, poate să fie o a treia persoană care va încerca să controleze această decizie, va încerca chiar să o saboteze și să manipuleze anumite lucruri. E ca și cum te întoarce la vechi obiceiuri sau să nu vă fure peisajul. Să nu vă fure peisajul, pentru că, într-adevăr, și anul 2026, așa, per general, de obicei afectează mai mult zodiile de apă, așa cum bine vedem aici. Aceste reîntoarceri din trecut. Deci, cu predilecție pentru cei care aveți poate un ascendent în zodie de apă, trebuie să vă așteptați ca anul 2026 să vă aducă persoane, situații din trecut, dar universul vi le aduce nu pentru a vă face rău, ci pur și simplu pentru a reuși odată pentru totdeauna să încheiați o anumită situație, să o rezolvați sau să o vindecați. Totuși, energia aceasta de suflet pereche care vine în viața voastră, pe tine te va ajuta să îți integrezi atât partea feminină cât și partea masculină, în primul și în primul rând, și ascultați-vă, dragilor, intuiția.
puneți limite, pentru că aici va trebui să puneți niște limite unei persoane controlatoare, unei persoane care de regulă creează conflicte, unei persoane care nu își va schimba obiceiul și care va încerca poate să vă manipuleze într-o manieră cu care voi ați mai avut de-a face. De asta am spus, nu știu dacă e vorba de acest suflet pereche, ceea ce m-ar mira, pentru că aici e vorba de o propunere. Sau e vorba de cu totul altă energie care oarecum se va... Voi va trebui să-i puneți o limită, să vă impuneți o limită. Tind să cred că e vorba de două energii în afară de voi care... Eu spune că voi veți întoarce spatele acestei persoane atât de controlatoare și atât de nu vă place și vă veți impune, da, punând limite stricte. Pe aici nu se trece și eu îmi controlez viața, pentru că voi sunteți deschiși către o uniune de suflet pereche și în spate lăsați această energie atât de manipulatoare care creează destul de multe probleme și destul de multe conflicte. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi pentru acest an 2026. Eu vă doresc un an plin de realizări, un an plin de curaj. Nu trebuie să vă speriați, nu trebuie să vă pierdeți optimismul. Este un an pentru cei curajoși, pentru cei originali, pentru cei autentici. Așa că, dragilor, la mulți ani pentru 2026, să intrați în acest nou an plin de energie, plin de mult optimism și de multă voință. Până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, din partea mea tot binele din lume și desigur să fiți iubiți, dragilor, și în 2026.